E o provocare ca după ce deja au trecut 3 ore, după ce probabil știu că așteptați să mâncați și să vă jucați, să mai reușiți să fiți atenți 20 de minute. Mă gândeam în timp ce frații prezentau acest subiect că dacă nu ai o relație bună cu părinții sau dacă nu ai o relație deloc cu părinții, lucrul acesta are consecințe negative, dar sunt consecințe care țin pentru timp și pentru pământul acesta. Dar sunt unii dintre voi în sală care nu au o relație cu Dumnezeu. Și dacă nu ai o relație cu Dumnezeu, nu sunt consecințe doar pentru timp. Sunt consecințe pentru veșnicie. Voi care sunteți acum aici sunteți diferiți. Sunteți în 2 categorii. Unii dintre voi sunteți copii ai lui Dumnezeu, iar alții sunteți fii ai diavolului. Așa numește Scriptura pe oricine care nu-L are pe Domnul Iisus Hristos. Și de asemenea sunt sigur că și motivațiile cu care ați venit în dimineața aceasta aici sunt diferite. Sunt sigur că unii dintre voi, credincioși fiind, când ați văzut acest afiș v-ați bucurat și v-ați gândit că e un nou moment în care să creșteți în har și în cunoașterea Domnului Iisus Hristos. Să învățați ceva de cum să aveți o relație mai bună cu părinții voștri pentru că știți că aceasta îl glorifică pe Dumnezeu. Dar poți să fii și credincios și să vii cu o motivație greșită. Să vii că te-au împins alții. Să vii că ți s-a promis ceva dacă participi și tu la această conferință. Și cei necredincioși pot să fi venit cu o motivație bună. Poate că e un tânăr necredincios care s-a săturat. Care s-a săturat de viața lui de păcat. Care s-a săturat de mizeria în care trăiește și care vrea cu adevărat să-L cunoască pe Domnul Iisus Hristos. A venit cu o motivație bună. Sau poți să fii necredincios și să vii și cu o motivație greșită. Poate ai venit că îți place de o fată. Sau poate ai venit că îți place de un băiat. Poate ai venit aici căutând să intri într-o relație nepotrivită. Să nu te descurajezi din cauza acestui lucru. Pentru că chiar dacă vii cu o motivație greșită, chiar dacă nu cauți ceva bun, Dumnezeu poate să scoată ceva bun. Dumnezeu poate să facă ceva extraordinar când tu ești prezent aici. Și o să vă dau un exemplu real al unui tânăr care a trăit într-o familie de oameni credincioși, a auzit Evanghelia, dar nu l-a primit pe Domnul Iisus Hristos și a ajuns la vârsta adolescenței și a făcut o infracțiune. Și era urmărit de poliție și încercând să se ascundă de poliție, a intrat într-o biserică. N-a intrat cu o motivație bună, a intrat să fugă de poliție. Dar în momentul în care a intrat acolo și s-a așezat pe un scaun, predicatorul citea un verset din Psalmul 139, care spunea: unde să mă duc de la Duhul tău și unde să mă ascund de la fața ta. Iar Dumnezeu a lucrat prin acel cuvânt. A lucrat ca acest tânăr să-și predea viața Domnului Iisus Hristos și îmi doresc și eu lucrul acesta pentru voi, care chiar dacă n-ați venit cu o motivație bună, îmi doresc să fie realitatea acele cuvinte pe care le spune Iosif fraților săi. Tu ai gândit rău, dar Dumnezeu a făcut spre bine. Și aș dori să citesc 2 texte, Evanghelia după Luca, capitolul 8, versetul 54. Dar el, scoțându-i pe toți afară și apucând-o de mână, a strigat spunând: copilă, ridică-te! Și duhul ei s-a întors și ea s-a ridicat îndată și el a poruncit să-i se dea copilei să mănânce. Și din capitolul 7, începând cu versetul 11. Și a fost că după aceea el a mers într-o cetate numită Nain și cu el mergeau mulți ucenici ai săi și o mare mulțime. Și când s-a apropiat de poarta cetății, iată, duceau afară un mort, singurul fiu al mamei lui. Și era văduvă. Și o mulțime foarte mare din cetate era împreună cu ea. Și când a văzut-o Domnul, i s-a făcut milă de ea și a spus: nu plânge. Și apropiindu-se a atins sicriul și cei care îl duceau s-au oprit. Și el a spus:
Tinere, ție spun, ridică-te. Și mortul s-a ridicat și a început să vorbească. Probabil că ați observat că în amândouă pasajele pe care le-am citit, se repetă un cuvânt pe care aș dori ca Duhul Sfânt să-l apese pe inimile acelora care nu-L cunosc pe Domnul Iisus Hristos. Ridică-te. În prima situație, cuvintele îi sunt adresate fetiței lui Iair, care murise. Și am citit și acel pasaj doar ca să vedem o ordine. Prima dată a fost adusă la viață, iar după aceea Domnul a poruncit părinților să-i dea de mâncare. În prima parte a acestei conferințe, frații au încercat să aducă o hrană sufletească pentru voi, care să vă ajute la creștere spirituală. Dar hrana este bună doar pentru aceia care au primit viață. Doar ei pot să crească. Dacă încă n-ai fost înviat, dacă încă n-ai fost adus la viață, nu poți să primești hrană. Pavel spune că lucrurile lui Dumnezeu sunt nebunie pentru omul firesc. Este nevoie mai întâi să fii ridicat. Și o să vedem imediat în pasajul din Luca 7 de unde să fii ridicat. Se spune acolo, după aceea el a mers într-o cetate numită Nain. După ce în prima parte a capitolului face o lucrare de putere Domnul Iisus Hristos și îl vindecă pe robul unui centurion, merge în cetatea Nain. Nain înseamnă plăcut. Și am văzut în acest pasaj că și într-un loc plăcut, într-o cetate plăcută, poate să lovească moartea. Moartea lovește oriunde. Moartea lovește în orașe plăcute, în blocuri plăcute, în case plăcute, în familii plăcute, în persoane plăcute. Moartea domnește în lumea în care suntem noi. Și moartea a intrat și în această cetate. Și vedem două grupuri de oameni. Pe de-o parte, Domnul Iisus Hristos, care împreună cu ucenicii și cu o mare mulțime merge către această cetate, și pe de altă parte un cortegiu funerar, care ieșea din această cetate. Și sunt sigur că mergând către această cetate, Domnul Iisus Hristos împreună cu ucenicii au văzut locurile unde urma să fie depus acest cortegiu. Erau în general atunci cimitirele la ieșire din cetate. Și Scriptura ne atrage atenția prin acest cuvânt, iată, să vedem o scenă a durerii, care ne este descrisă în puține cuvinte. Un mort, singurul fiu al unei văduve. Este interesant că de fiecare dată când este vorba de o înviere, avem pe cineva singur. Aici e vorba de singurul fiu, în cazul fetiței lui Iair este vorba de singura fiică, în cazul lui Lazar este singurul frate. Și completarea aceasta, era văduvă, ne arată că moartea mai lovise odată în această familie. Ne arată că această femeie era singură, că și-a pierdut sprijinul, a pierdut pe soțul ei, a pierdut suportul ei, iar acum o durere și mai mare. Singura alinare, singurul fiu, îi era luat. Dar dacă este un lucru bun în toată această situație, este că pe măsură ce se îndrepta către mormânt, această femeie era din ce în ce mai aproape de Mântuitorul. Mântuitorul care trebuia să vină în Nain. Mântuitorul care cunoaște situația în care se află. Nu-l cheamă nimeni, așa cum a fost la începutul capitolului. Vine pentru că el se apropie de aceia care sunt în durere. Iar când a văzut-o, i s-a făcut milă. Cum am putea să descriem mila în acest pasaj? Cum am putea să descriem compasiunea în acest pasaj? E atât de simplu. Durerea din inima femeii era simțită adânc în inima lui, în inima Mântuitorului. Și dacă veți studia acasă acest pasaj, acest capitol întreg, o să vedeți că este un capitol în care strălucește mila și compasiunea. La început a avut milă de robul unui centurion, acum are milă de această femeie văduvă, mai târziu are milă de ucenicul lui dezorientat Ioan, iar la sfârșit are milă de o femeie păcătoasă. Așa este inima lui. Și vrea să-ți arate milă și ție astăzi. Are milă față de acela dintre voi sau aceea dintre voi
care se află într-o astfel de situație, care se află în moarte. Iar compasiunea care era în inima lui l-a făcut nu doar să vină acolo, l-a făcut și să vorbească și să-i spună aceste cuvinte de mângâiere. Nu plânge. Poate ni se par ciudate, cum să nu plângă? Cum să nu plângă o mamă care își pierde singurul fiu? Dar mesajul Domnului este altul. Nu plânge, oprește-ți lacrimile, pentru că eu sunt prezent aici și pot să intervin. Am toată puterea să intervin în situația în care tu te afli. Și după ce transmite aceste cuvinte mamei, se apropie de sicriu. Se apropie de cel mort. Astăzi, prin mesajul Evangheliei, Domnul Iisus Hristos se apropie de cei morți spiritual. Din întreaga lume. Dar în dimineața aceasta se apropie de tine, care ești mort în această sală. Atinge sicriul, se identifică cu situația în care era acesta, așa cum s-a identificat la cruce la Calvar, cu păcatele și cu fără de legile noastre. Iar apoi vedem cei care îl duceau s-au oprit. De unde s-au oprit? S-au oprit din drumul spre mormânt. Dragii mei, poate vi se pare că aveți doar 14, 15, 16 ani, că sunteți tineri, că moartea e atât de departe, dar dacă Domnul va întârzia, în 60-70 de ani, unde vom fi cu toții? În mormânt. Asta înseamnă că fiecare dintre noi care suntem acum în această sală, ne aflăm în drumul spre mormânt. Și ce bine este ca în drumul spre mormânt să te oprești. Să te oprești de ce? Să te oprești ca să vorbească El. Să te oprești să-ți vorbească Dumnezeu, să te oprești să-ți vorbească Domnul Iisus Hristos. Pentru că așa continuă pasajul. Și El a spus. El care este strălucirea și întipărirea ființei lui Dumnezeu. El căruia Tatăl i-a dat toate în mâini. El care are toată puterea în cer și pe pământ. El care este învierea și viața. El care a învins moartea și are autoritatea asupra morții. El. El să-ți vorbească și ție și să aducă asupra inimii tale, asupra ființei tale, acest cuvânt de autoritate. Ridică-te! Pentru El, din coșciug. Pentru voi, din moarte spirituală. Efeseni, capitolul 2, așa ne descrie pe toți. Și voi erați morți în greșeli și în păcate și în fără de legi. Chiar dacă ți se pare că ești mai bun decât colegii tăi, chiar dacă faci niște păcate mici, chiar dacă ți se pare că nu ai greșit atât de mult, condiția ta este aceeași. Mort. În păcate și în fără de legi. Și ai nevoie de o intervenție divină. Ai nevoie de intervenția Domnului Iisus Hristos, care în Ioan la capitolul 5 spune lucrul acesta: vine un ceas și acum este când toți cei care vor auzi glasul Fiului lui Dumnezeu vor învia. Dumnezeu, prin mesajul Evangheliei astăzi, vrea să vă aducă la viață. Vrea să vorbească inimilor voastre, vrea să vă ridice din această condiție nefericită. Vă aflați în drumul spre mormânt și în drumul spre pierzare. De aceea, luați aceste cuvinte, oprește-te! Ce vi se pare prioritar în viețile voastre? Ce vi se pare mai important de făcut? Liceul la care să mergeți? Facultatea la care să mergeți? Ce rost au toate lucrurile acestea dacă vă îndreptați către iad? Dacă mergeți în pierzare? Cum vor cântări aceste decizii pe care le vedeți mai importante în veșnicie? N-au nicio valoare. Oprește-te. Oprește-te ca să fii ridicat din această stare. Și vedem că la cuvântul lui mortul s-a ridicat. Sunt mulți care sunt în această sală, care s-au ridicat, care au fost aduși la viață și care acum pot să spună exact cum am cântat în prima cântare:
El și-a dat viața pentru noi. Am viață pentru că El a murit. Am viață pentru că El a plătit în locul meu. Și acesta este mesajul în această dimineață pentru voi care nu-L cunoașteți pe Domnul Iisus Hristos. Ridicați-vă! Ridicați-vă din moarte. Și aș avea un gând și în încheiere și pentru voi care îl cunoașteți pe Domnul Iisus Hristos. Care ați fost ridicați, dar care vă mulțumiți cu o viață superficială, cu un rahitism spiritual, care trec ani și nu se vede niciun fel de creștere, niciun fel de implicare. Aveți unii dintre voi aceleași preocupări ca niște copii de grădiniță. Toată ziua pe telefoane, pe jocuri, pe lucruri care n-au nicio valoare, care n-aduc niciun fel de creștere, n-au niciun impact în viața voastră. Și mesajul pentru voi este același, o să citesc 2 locuri din Fapte, capitolul 8, versetul 26. Dar un înger al Domnului a vorbit lui Filip spunând, ridică-te și mergi. Capitolul 9, versetul 11. Și Domnul i-a zis, ridică-te și mergi. 2 mesaje din partea lui Dumnezeu pentru 2 oameni credincioși. Ridică-te și mergi. Dumnezeu vrea să duci o viață de biruință, o viață cu scop, o viață care te împlinește. Să scapi de nefericirea aceasta a unei vieți superficiale. Vrea să ai biruință. Dacă vedem în toate cele 3 învieri, Domnul Iisus Hristos ne pune ceva la dispoziție. În prima vorbește despre hrană. Așa a poruncit să-i se dea fetiței lui Iair. În a doua se spune că i l-a redat mamei lui. Aceasta vorbește de părtășie, de comuniune. Iar în a treia despre Lazar se spune să-i desfacă legăturile. De ce? Ca să mergi. Să nu te împiedice nimic în umblarea ta pe acest pământ și să fii trimis de El. În prima situație, Filip este trimis să vestească Evanghelia. Și acesta este primul gând pentru voi. Ridică-te și mergi. Și fă ceea ce a făcut Filip. În jurul nostru sunt atâția fameni, spiritual vorbind. Atâția oameni care n-aduc niciun fel de rod pentru Dumnezeu. Atâția oameni care sunt în întuneric. Atâția oameni care au nevoie de Mântuitorul. Ridică-te și mergi. Ce a făcut Filip? L-a vestit pe Iisus. Poți să folosești același pasaj ca Filip. Poți să spui că el a fost dus ca o oaie mută la înjunghiere. Poți să spui că el a fost pedepsit pentru fără de legile noastre. Poți să spui că viața i-a fost luată de pe pământ. Să transmiți și altora acest mesaj al Evangheliei. Mergi! Mergi la unul care e mort încă. Și spune-i despre Domnul Iisus Hristos. Iar al doilea, ridică-te și mergi, este un îndemn pentru un om credincios să meargă la un alt om credincios. La Saul, care era proaspăt convertit. Și am și gândul acesta pentru voi. Ridică-te și mergi și fii de folos pentru cei dinăuntru. Fii de folos pentru cineva care face parte din adunare. Fii de folos pentru unul care este nou convertit, care de-abia și-a început drumul cu Dumnezeu. Poate și tu ești tânăr în credință, dar poți să faci ceva. Poți să faci ceva pentru aceia care sunt înăuntru. Încă de la vârsta aceasta spirituală. Poți să fii de folos adunării lui Dumnezeu. Mergi. Pentru voi, acesta este mesajul. Nu ridicați-vă din moarte, pentru că ați fost ridicați din moarte, dar ridicați-vă pentru Dumnezeu. Mergeți în lumea aceasta trăind pentru El. Mă gândeam în timp ce vorbea Adi, s-a oprit la vârsta de 16 ani. Ați văzut, a zis, cei care sunteți în sală și a zis 13, 14, 15, 16. Și stăteam acolo pe bancă, cei mai mulți dintre voi, nu vă cunosc pe toți, pe unii vă cunosc și mă bucur că vă cunosc, vouă nu vă este străin mesajul pe care tocmai l-ați auzit. Cei mai mulți dintre voi. Adi n-a vorbit o limbă străină pentru voi. Și am făcut o socoteală, sunt acolo, zic, eu de la 6 ani, eu vorbesc de mine. Să zicem că pe la 6 ani, băieții mai greu, știți, fetele mult mai repede, sunt mult mai inteligente. Dragi băieți, asta e. Se schimbă la un moment dat lucrurile, dar pe la vârsta asta, zic, să zicem că un băiat începe să gândească puțin pe la 6 ani.
Și stăteam și mă gândeam, de la 6 ani până la 16 ani, un băiat de aici din sală, nu doar un băiat, poate și o fată, care merge la adunare în fiecare duminică. Da? Aude de 4 ori pe lună Evanghelia. De 4 ori. Da? Pe an o aude de 48 de ori. Într-un singur an. Și în vreo 10 ani. De aproape, nu? 500 de ori. În 10 ani. Eu am auzit-o de sute de ori și nu m-am pocăit. Și mi-a venit în minte un verset și aș vrea să-l spun unuia dintre voi care poate într-o stare ca asta. Din Faptele Apostolilor, acolo un mare demnitar roman, Felix, îi spune apostolului Pavel, care vestea Evanghelia, zice, du-te. Du-te și când voi avea eu o ocazie, te voi chema. Și poate aici în sală cineva, sigur, n-a spus nimeni pe față, care îi spune nu lui Adrian, nu mesajului lui, dar care poate îi spune Duhului Sfânt, du-te. Când o să am o ocazie, o să te chem eu. Am citit de curând de o mare întâlnire, mare pentru că erau mulți oameni. Predicatorul a făcut ceva neobișnuit, eu nu o să fac asta. A rugat oamenii din sală, a zis așa, cine e aici în sală și l-a primit pe Domnul Iisus Hristos să se ridice în picioare? Și s-au ridicat oamenii în picioare și acolo pe margine erau alții care numărau. Și s-au numărat la întâlnirea aceea, în picioare în momentul acela erau 6.000 de oameni. Era o mulțime mare. Și fiți atenți ce a făcut predicatorul. Zice, aș vrea să se așeze acum toți cei care l-au primit pe Hristos înainte de vârsta de 15 ani. Cel care a scris lucrul acesta avea 12 ani, nu avea loc în sală, stătea undeva atârnat pe o schelă lângă întâlnirea aceea și zice, spre marea mea uimire, o mare mulțime de oameni s-a așezat jos. Înainte de 15 ani. Predicatorul a continuat și a zis, înainte de 16 ani, ci l-a primit pe Hristos să se așeze jos. O altă mare mulțime. Ce spune el? Zice și predicatorul a continuat, 30, 40, când a zis așa, 50 de ani, deci a început de la 15 ani și a mers până la 50. Când a zis să se așeze jos cei care l-au primit pe Domnul Iisus înainte de vârsta de 50 de ani. Știți câți au mai rămas în picioare? Doar câteva persoane. Asta înseamnă că din mulțimea aceea uriașă de 6.000 de oameni, majoritatea îl primiseră pe Hristos înainte de vârsta de 20 de ani. Adică exact unde sunteți cei mai mulți dintre voi acum. Ieri am stat de vorbă cu un tânăr care a fost crescut ca și voi în adunare. A ajuns acum la vârsta de aproape 30 de ani. Și am zis așa, uite, fii atent, facem o încercare. Îți pun o întrebare. Imaginează-ți că eu mor, mai am 3 minute de viață. Și vreau acum tu să-mi spui, așa i-am zis, am vrut să văd ceva. Ce a mai rămas în mintea lui, e plecat de mult din adunare. Am vrut să văd ce mai e în mintea lui. În mintea mea n-a mai fost nimic. Din plecarea mea în lume. Din Evanghelie. Și zic, ce să fac? Spune-mi în astea 3 minute ce ar trebui să fac ca să nu merg în iad. S-a uitat la mine, mai erau câteva persoane acolo, zic, nu, mi-e rușine, nu, n-a zis mi-e rușine, nu spun. Hai te rog, spune-mi, ce trebuie să fac? Mai am 3 minute de viață ca să merg în cer. Știți ce a spus? A zis atât. Trebuie să te pocăiești. Doar atât? Cum adică să mă pocăiesc? Să-mi pară rău, da? Și el se uită așa la mine, era destul de rușinat, zice, da, trebuie să-ți pară rău de păcatele tale. Păi zic, ia fiți atenți. Poate e cineva aici care gândește la fel. Trebuie să mă pocăiesc. Trebuie să-mi pară rău de păcatele mele. Și eu vă spun așa, nu-i de ajuns. Imaginați-vă că sunt dus la tribunal, tot eu, am făcut un lucru foarte rău și sunt înaintea judecătorului și îi spun, domnule judecător, îmi pare foarte rău de ce am făcut. Observați? Și ce să-mi spună? E bine că îți pare rău. Acum mergi la închisoare. Niciun judecător nu va lăsa niciun infractor să iasă din tribunalul lui doar pentru că îi pare rău. Și sunt foarte mulți care zic așa, trebuie să-mi pară rău.
Știți când îmi părea mie rău, când eram de vârsta voastră? Când eram prins că am făcut ceva rău. Nu era ceva din interiorul meu. Dar nu-i de ajuns. Dacă cineva aici poate a fost cercetat de cuvântul pe care l-ați auzit, care își dă seama, eu n-am viață. Eu mă cam chinui, vin cam forțat, nu-mi place nimic din toată treaba asta cu Biblia, cu Hristos, de-abia aștept să plec de acasă. De-abia aștept să scap de acasă. Dacă e cineva aici, uite, mai spun eu mai departe, nu-i de ajuns să-ți pară rău, trebuie să mai faci ceva. Trebuie să-ți pui încrederea că acolo la cruce, Hristos, omul desăvârșit, a luat asupra lui plata pentru păcatele mele. Adică trebuie să crezi că El a murit în locul tău, așa cum și eu am crezut că a murit în locul meu. De sute de ori am auzit asta. Uneori nu eram atent, alteori nu mă interesa, dar în mintea mea s-a înfiripat acest adevăr. Hristos a murit pentru păcatele tale. Vedeți, omul acela a zis, du-te. Dar aș vrea să te rog să nu ieși pe ușile acelea. Să nu ieși. Dacă te-ai recunoscut în ceva din ce s-a spus astăzi aici, să nu ieși la fel cum ai venit. Dacă ți-ai dat seama că ești mort și Hristos vrea să te aducă la viață, nu-i spune Duhului Sfânt, du-te. Dacă îți dai seama că ai făcut păcate și îți pare rău de ele, nu te opri acolo, ci zici, Doamne Iisuse, am auzit de atâtea ori. Știu un frate credincios, știți cum s-a pocăit? Tot așa, a crescut în adunare și era șofer de tir. Mergea cu tirul, avea deja o vârstă și a zis, eu nu pot să mă pocăi singur. Eu nici măcar nu pot să cred. Și știți ce s-a rugat? Zici, Doamne Iisuse, fă-mă și pe mine să cred. Ajută-mă să crezi și eu în jertfa ta. Și ce mi-a spus? Acolo, la volan, Domnul Iisus Hristos l-a mântuit. Deci ar fi un lucru înțelept ca să nu amâni această decizie.